Bun găsit, dragilor, la citirea pe zodii pentru ziua de miercuri, 20 decembrie. Vom începe cu zodia Berbec. Haideți să vedem pentru miercuri ce aduce energia, ce se anunță pentru voi. Voi aici cred că reușiți să închideți gura unor oameni mai puțin serioși din viața voastră. Ei bine, dacă până acum poate te-ai făcut că nu observi anumite lucruri în jurul tău, că nu observi șarlatanismul din jurul tău, poate un anumit comportament, să spunem, neadecvat al unei persoane din jurul tău, este, cred că, momentul în care să spui că nu mai accepti, să impui niște limite sănătoase. Și să știi că bine ai face, pentru că văd aici că se întoarce cumva roata. Vei fi mult mai apreciată dacă nu mai admiți un astfel de comportament în jurul tău. Aș spune chiar că vei putea avea parte de o victorie învățând să spui nu unui comportament care nu este clar pentru, să spunem, sau în favoarea tuturor. Ei bine, comportamentul egoist al unui personaj din viața ta ar putea să se încheie în această zi ca o demascare. Văd că ești mai curajos sau curajoasă decât ai fost poate în alte zile, astfel încât să poți să înfrunți această persoană, să-i spui că tu știi ceea ce face pe la spatele tău, să-i spui că tu știi că acest comportament este mult prea egoist și nu favorizează relația voastră. Poate fi vorba de oricine din jurul tău, poate cineva de la muncă, poate din familie, poate un prieten, o prietenă, nu contează. Dar eu văd aici că tu ai stat mult și te-ai gândit la această persoană și cred că ți-ai planificat cumva această zi în care să reușești să spui stop unui astfel de comportament. Ei bine, 4 de bâte mi-arată aici bucuria pe care tu ai putea să o resimți în urma victoriei asupra acestui personaj din viața ta. Cu alte cuvinte, îți dai seama că ai o valoare și dacă cei din jurul tău nu știu să aprecieze valoarea ta, ar fi mai bine să închei socotelile cu acele persoane. Te văd foarte entuziasmată pentru viitorul, să spunem, acestei situații sau relații, da? Aș spune chiar o întoarcere. S-ar putea ca în momentul în care tu să-i arăți acelui om că nu ești atât de naiv sau naivă și să nu-ți dai seama de comportamentul său, să știi că s-ar putea să se întoarcă roata și să fii mai apreciată, ba chiar să vezi că persoana aia devine mult mai binevoitoare cu tine, ba chiar îți oferă anumite lucruri pe care nu credeai că poate fi în stare să ți le ofere. Iar aici vedem un om care își câștigă sau recâștigă independența, adică este mai sigur pe el, mai stăpân pe ceea ce este, ceea ce poate face și pe valorile sale sau pe valoarea sa ca om. E pe principiul ăla, băi, mă respecti, te respect și eu. Nu mă respecti, atunci n-am să-ți arăt nici eu respectul meu. O situație de altfel care ar trebui să fie prezentă în viața tuturor, să nu mai admitem comportamente egoiste în jurul nostru. Dragilor, este o zi fericită pentru voi, ni se anunță o zi cu bucurie, cu împlinire. Aș spune că în tot proiectul ăsta al tău, pentru că e aici o strategie pe care tu ai făcut-o, ai și persoane care te ajută. Poate, cine știe, persoane care te ajută cu un sfat sau care te ajută să demaști această persoană. Lasă-ți fricile să se dizolve. Poate fi aici un moment de care ți-a fost teamă. De cele mai multe ori ne este teamă să înfruntăm astfel de persoane. Ei bine, dacă te identifici cu această citire, lasă frica deoparte și spuneți adevărul propriu, pentru că vei avea cu siguranță de câștigat. Ai să fii surprinsă de rezultatul care va fi. Mergem mai departe, dragilor, cu zodia Taur. Ia să vedem ziua de miercuri, 20 decembrie, ce aduce pentru zodia Taur.
Aici, optul de cupe îmi arată la tine o nevoie de a lăsa trecutul în spate și de a merge mai departe. Văd multă încredere în tine. Cine știe, poate este o hotărâre de a te detașa de o situație, de o problemă, de o persoană și ai destul de multă încredere în această zi încât să știi că vei reuși ceea ce ți-ai propus pentru viitorul tău. Haideți să vedem ce anume vreți să lăsați în spate. Unii dintre voi posibil să vă gândiți la o relație, dar văd că aveți aici nevoie de mai multe informații, e o curiozitate, poate chiar pleci în căutarea unor răspunsuri în această zi. Posibil ca unii dintre voi să vreți să renunțați la singurătate, la independență, să spunem așa, și să vă doriți să intrați într-o relație. Poate v-ați gândit că, băi, e momentul să renunț la acest statut de single, da, și să intru și eu într-o relație. Dar văd aici o curiozitate. E posibil să spuneți, stai un pic, întâi să mai aflu una alta despre persoana cu care vreau să intru într-o relație, ca mai apoi să iau decizia cea mai bună. Doiul de spade aici mi-arată că tu nu prea vezi clar lucrurile la momentul ăsta sau poate fi și o situație, bă, eu vreau, am încredere în mine, dar oare lucrurile vor sta exact așa cum îmi doresc eu? Sau poate unii dintre voi chiar v-ați confrunta cu două opțiuni. Vedem că e aici multă analiză, introspecție pe subiect. Să plec, să nu plec, să las în spate, să nu las în spate, ce să fac, cum să fac. E o mare, mare curiozitate aici la voi. E nevoie să luați o decizie, dar nu puteți lua decizia pentru că nu aveți toate datele problemei. Să știți că în această zi pajul de spade ar putea aduce, să spunem, mai multă claritate. O claritate a subiectului de care sunteți interesați și poate chiar aceste informații să vă pună pe gânduri. Poate pentru unii dintre voi e o situație din aia, gata, m-am hotărât, fac treaba aia, și deodată să apară niște informații care să vă bage într-un blocaj și să nu mai știți ce vreți cu adevărat. Ei bine, vedem aici regina de bâte, regele de monede, zodii de foc, zodii de pământ și un potențial foarte mare între cele două personaje. Acum depinde foarte tare, te poți identifica dacă ești bărbat ca fiind regele de monede și poate ai de-a face cu cineva în berbec, leu, săgetător. Te gândești la potențialul care există în această relație. Poate înspre această relație vrei să te îndrepți, dar se pare că informațiile pe care tu le-ai putea afla în această zi tulbură un pic decizia ta, mintea ta și creează acolo un blocaj care te face să mai stai pe gânduri. Da, e clar o zi în care niște vești, niște informații s-ar putea să creeze un blocaj mental la tine și dacă până acum luasei o decizie, s-ar putea ca decizia asta să ridice semne de întrebare. Oare o fi bine să decid așa sau nu? Ei bine, cartea stelei aici te îndeamnă să nu-ți pierzi credința, speranța și să te uiți după semne. E clar că tu în momentul ăsta, mai ales că nu vezi situația foarte, foarte clar, ești destul de derutat sau derutată, ai nevoie de niște semne și mai ales să îți menții credința că totul va fi bine. E și vorba de iertare aici pentru unii dintre voi. Cine știe, poate e vorba de o relație în care au fost ceva divergențe, poate au fost niște comportamente pe care tu încă nu le poți ierta. Tu știi cel mai bine sau, bineînțeles, poate e vorba de ceva ce nu îți poți ierta ție. Sunt sigură că pentru aceia care v-ați identificat în citire, găsiți sens la mesajele pe care le-au transmis cărțile Oracol. Mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Gemeni. Ia să vedem la Zodia Gemeni care este mesajul zilei de miercuri, 20 decembrie. La Gemeni avem aici cartea lunii, necunoscuți, secrete.
Poate fi vorba aici de o teamă, de un feeling cum că ar exista ceva secrete în spatele unei fericiri. Poate aici ai tu o teamă că lucrurile sunt doar de suprafață, așa îmbucurătoare. Iată și un rege de cupe. E posibil aici să te frământe, să fie un conflict interior legat de anumite temeri ale tale vis-a-vis de acest rege de cupe, poate un rac, un pește, un scorpion, vis-a-vis de relația fericită pe care tu o ai sau ai putea o avea cu această persoană. Vedem niște planuri de viitor care cumva creează aceste temeri. Poate te gândești, da mă, noi ne-am făcut planul să facem așa, să ne mutăm, să ne luăm o casă, să facem cumva niște schimbări pozitive. Dar la tine acolo există o anumită teamă. Te gândești, bă, oare merge, oare nu merge? Dacă cumva sunt niște secrete pe care eu nu le știu, dacă poate apărea ceva așa pe nepusă masă și să schimbe total destinul acestei situații. Eu cred că una peste alta tu ești într-o perioadă în care lucrurile, cel puțin de suprafață, par în direcția potrivită sau sunt bune pentru tine. Numai că îți este aici foarte teamă de ceva ce tu nu cunoști. Este poate o situație necunoscută ție. Iată, am aici, poate pentru unii dintre voi, ceva griji legate de bani, de abundența financiară pe care ai putea o avea, ai putea să o ai lângă acest om. Dar roata norocului mie mi-arată că toate aceste temeri pe care tu le resimți în perioada următoare sunt niște temeri constructive care te fac cumva să acționezi, să vorbești în așa manieră încât să se schimbe situația într-un mod cât se poate de pozitiv. Îți recâștigi un pic independența, poate chiar aici e provocarea pentru tine. Văd că ai de a face cu un personaj în care există practic toate energiile la un loc. Câteodată omul ăsta e omul pe care te poți baza, câteodată ți arată detașat, indiferent, câteodată ți arată și iubire. Poate tocmai asta e provocarea ta, să n-ai încredere 100% în omul de lângă tine și să fii practic determinat, determinată, să fii pe picioarele tale. Dragilor, aici eu cred că multe din temerile astea ale tale vin și din niște experiențe ale trecutului. Pentru că mai am aici pajul de cupe care vine și cu ideea de îmbunătățirea situației. Deci cumva lucrurile merg înspre bine în relația ta, în situația ta. E posibil aici să fie vorba și de un grup, pentru că am mai multe energii, da? Am și apă, am și pământ, am și aer și e posibil aici să fie vorba de cum vor merge lucrurile în casa noastră, în echipa noastră, în prietenia noastră, da? Pentru că tu știi că trecutul acolo nu a fost chiar atât de fericit cum s-ar fi dorit. Dar pajul ăsta de cupe, să știi că vine cu înnoire, vine cu ideea de hai să reparăm, hai să îmbunătățim, hai să facem să fie bine, vine cu idei noi, vine cu nostalgie, să spunem, cu amintiri plăcute care vă fac cumva să vă reconectați și să schimbați în pozitiv situația dintre voi. Acum, depinde în ce situație te regăsești, oricum ar fi să știi că situația se schimbă în bine. N-ai de ce să te temi. Chiar poate fi o ocazie bună să îți identifici aceste temeri, să le scoți la suprafață și să te eliberezi de ele. Ascultă-ți intuiția. Intuiția ta ce spune? Și iată, mai ai un îndemn din partea îngerilor să-i întrebi, pur și simplu să ceri ghidare. Și această ghidare poate veni prin tot felul de mesaje, prin vise, prin, nu știu, un mesaj pe care l-auzi la televizor, îți poate veni răspunsul de care ai nevoie. Mai ales dacă e vorba aici de o schimbare care ține cumva de tine.
și nu știi ce ai de făcut. Iată, e o situație care de fapt vine ca să te ajute să lucrezi cu tine. Nimic nu e întâmplător, dragilor, și când ne sunt scoase la suprafață anumite frici, întrebați-vă, băi, ce fac? Ce fac acum? Cum fac ca să identific ce este acolo și cum pot să repar, ca să zic așa, situația. Mergem mai departe, dragii mei, cu Zodia Rac. Ia să vedem la Zodia Rac care ar fi mesajul zilei de miercuri. Voi aici văd că aveți o speranță, că lucrurile se îndreaptă. Poate sperați la o vindecare. Aveți aici și o soluție, o idee nouă care vă dă această speranță. 9 de monede este omul independent, mândru de munca sa. Eu cred că voi sperați aici că ați găsit soluția cum să faceți propria afacere, cum să faceți mai mulți bani, cum să deveniți mai independenți, să nu mai fiți poate atât de dependenți de ceilalți, de oamenii din jurul vostru. Poate unii dintre voi ați găsit soluția miraculoasă prin care să vă vindecați. Cine știe, ați găsit un medicament bun și știți că, băi, uite, cu asta mă fac și eu bine și o să pot să ajung independent, să nu mai depind de alții, să-mi aducă sau știu eu ce. Văd aici că la voi ceva este în dezechilibru. Poate aveți mai multe joburi și nu le mai faceți față. Sunt mișcări de evenimente care vă cam dau peste cap în perioada asta sau cel puțin în această zi. Cred că o situație care vă dezechilibrează în această zi, dar speranța că va ieși totul bine vă face să fiți calmi, să fiți temperați, să fiți liniștiți. Știi, e ca și cum, băi, e agitată ziua, e agitată, dar sper că până la sfârșitul zilei totul va ieși bine și așa reușiți să vă calmați. Poate și din cauza faptului că știți că aveți asul în mânecă. Este aici un curaj, poate chiar, nu știu, o situație în care abordarea ta poate părea ca o nebunie. S-ar putea ca cei din jur să zică, mamă, dar ce îndrăzneață ești să faci treaba asta, dar te văd foarte încrezător. Încrezătoare, nu știu, vrei tu să faci așa un act de curaj, pentru că ai credința 100% că va ieși, indiferent cât de greu este și cât de tare te va dezechilibra. Acum nu știu, că ți iei tu mai multe sarcini și lumea o să zică, băi, dar când ai tu timp să faci toate astea? Și tu zici, las că știu eu, că eu am soluția, eu am încredere în mine, eu pot, da? Văd un rege de bâte aici, poate fi un berbec, un leu, un săgetător și cred că el sau persoana asta ar putea fi singura care o vezi tu ca și impediment, așa, care te îngrijorează. În rest, soluția care o ai tu, curajul, încrederea în tine, alea nu sunt, cel puțin în această zi, o problemă. Știi că ce depinde de tine se va face, știi că vei face față acestei situații în care schimbările pot veni din toate direcțiile sau cel puțin rapiditatea cu care se desfășoară ziua de miercuri pentru tine, știi că îi vei face față orice ar fi. Singura ta grijă e regele ăsta de bâte. Poate e o persoană un pic cam căpoasă, căreia nu prea îi faci față, o persoană mai arogantă și va trebui cumva să ai o atitudine sigură pe tine în fața acestei persoane, ca să îi arăți că și tu ești la fel de puternic sau puternică ca și el. Pentru că e un personaj masculin, am spus el, dar puteți interpreta și ca fiind o femeie, dacă sunteți bărbați și vă uitați în acest moment la această citire. Dragilor, este probabil o zi în care tu refaci aici fundația unei situații, unei relații din viața ta. E un moment oportun pentru tine, că te văd foarte, foarte încrezător, încrezătoare și curajul tău chiar este de admirat. Dacă mai ai nevoie de niște răspunsuri, să știi că meditația, rugăciunile te pot ajuta, îți pot aduce răspunsurile de care tu ai nevoie. Și eliberează-te de blocaje. Blocajele, bineînțeles că pot fi mentale. Acel moment în care mintea zice, băi, n-ai să poți, n-ai să reușești. Dar cu ce cărți ai tu aici, eu cred că tu reușești să eliberezi orice fel de blocaj.
Atâta, acel rege care, să spunem așa, te îngrijorează și ar putea fi ca un blocaj pentru tine. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Leu. Ia să vedem la Zodia Leu care ar fi mesajele pentru ziua de miercuri. Cavalerul de bâte aici vine cu pasiune, cu determinare. Ești foarte determinat să faci față unei concurențe, unei lupte în care te-ai simțit trădat. Aici știți cum e? Poate vine o veste din aia de trădare maximă și te ambiționează să faci față oricărei situații. E ca și când te provoacă cineva la luptă. Ești provocat, provocată în această zi și să știi că reușita ar putea fi de partea ta. Văd aici că ai putea să fii mândru foc de tine, de reușita ta. Eu cred că faci față unei opoziții din viața ta. Toți avem un gică contra în viața noastră, nu? Și după ce că ți-e gică contra, mai faci aici și niște gesturi care s-ar putea să te rănească. Fix acea rană, ca să spun, pe tine nu te lasă acolo jos, ci pe tine te determină. Stai că ți-arăt eu ție, stai că ți-arăt eu ție cine sunt eu de fapt. Și te văd aici tare încântată de posibilitatea de a da acestui om poate peste nas. Împărăteasa e cea care aduce în materializare o dorință a ta. Poate tu chiar ți-ai dorit să ajungi în ziua în care o persoană care te-a trădat să-i dai peste nas cu ceva. Și este, să știi, un moment foarte eliberator pentru tine. E acel moment în care în sfârșit poți să respiri și tu ușurată. Nu știu, ori dovedești cuiva că ai avut dreptate, ori dovedești trădarea cuiva. Dar este un moment tare eliberator pentru tine. Aș spune eu că, cel puțin de moment, este o situație care ți aduce mare bucurie. Singura chestie, văd că pe viitor te îngrijorează sau ca nu cumva să mai ajungi iarăși într-un punct în care să te doară foarte tare. Deci știi cum e? E ca și când dai peste nasul unei persoane care te-a trădat, e o victorie pentru tine, este o eliberare, că ai reușit cumva nu să te răzbuni tu, ci vezi că se răzbună cumva universul. Dar îți faci griji totuși ce ar putea fi pe viitor, că știi că persoana asta probabil e capabilă de multe. Dar cel puțin de moment e un moment fericit, e o zi fericită, un moment în care respiri și tu ușurată. Ei bine, sfatul pentru voi, dragilor, e să o luați de la zero cu curaj oricând, pentru că eu cred că ziua de miercuri e practic dovada că Dumnezeu nu doarme. Dumnezeu e acolo și întotdeauna face ca lucrurile să se întâmple și întotdeauna karma își spune cuvântul. Dragilor, e o perioadă de recuperare pentru voi, de vindecare, așa o văd și eu, ca o zi în care reușești să vindeci acolo o mare durere a ta. Și cred că este o zi în care vei fi și ascultată. Poate până acum această persoană s-a făcut că nu te aude, dar faptul că tu reușești și demonstrezi aici niște lucruri este poate un moment victorios pentru tine în care respectiva persoană te și aude de această dată. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Fecioară. Haideți să vedem la Fecioare care ar fi mesajul zilei de miercuri 20 decembrie. Ce putem vedea? Regele de cupe aici vine cu iubirea. Dar haideți să vedem despre ce este vorba, că avem și o regină de bâte, berbec, leu, săgetător, zodiile de apă, iarăși. Sunteți aici două energii, aș spune eu, în care, să spunem, cel puțin în această zi, par să formeze o relație ce poate avea perspective
să spunem, bune, pentru că văd cartea speranței. Eu cred că la tine acum lucrurile nu sunt chiar atât de mult cum ți-ai dorit tu. Nu sunt, poate, în condițiile în care ți-ai dorit tu. Văd aici că este un trecut care nu-ți convine și care cumva te face în continuare să te gândești la ce s-a întâmplat acolo. Poate această regină de bâte este ispita care a apărut în familia ta. Poate este persoana care a făcut ca familia ta să nu mai fie una tradițională, una, nu știu, ca la carte, da, să spunem. Văd că tot analizezi. Cine știe, este o zi în care circumstanțele, întâmplările din această zi te fac din nou să te întorci în trecut. La ce am iubit, la ce am trăit, la ce s-a întâmplat acolo, și plăcut și neplăcut. Pentru că văd și doiul de cupe. Parcă ești nostalgică, parcă te gândești din nou la o anume persoană din viața ta. Dar vedem aici că acest rege de cupe ar putea veni către tine cu ceva ofertă, cu o dorință de a îmbunătăți situația, iată, cu niște planuri de viitor și cumva îți dă o speranță că lucrurile ar putea să se îndrepte și ar putea să vă ajute să lăsați trecutul în spate și să vă îndreptați spre noi orizonturi, poate mai plăcute de data asta. Iată aici un curaj la tine pe care îl văd. Ori îți propune să pleci undeva împreună, ori îți propune să vedeți totuși un viitor împreună, un viitor care poate până acum nu prea mai era în calcul. Cert e, chiar dacă la momentul ăsta tu încă ai rămas în energia aia a trecutului și nu-ți convine deloc situația, vedem că vine către tine o cupă a iubirii și îți aduce o speranță în suflet, o speranță de reconectare emoțională cu persoana asta. Și nu e neapărat să fie o persoană cu care ai o legătură romantică, poate e cineva important din familia ta. Și sfatul, bineînțeles, că a venit să-ți schimbi perspectiva. Tu vezi doar perspectiva aia a trecutului. S-a întâmplat așa. M-a înșelat, m-a trădat, m-a tratat urât și tu vezi doar perspectiva aia ca fiind posibilitate și pentru viitor. Ei bine, nu. Schimbă. Vezi sau încearcă pe cât posibil să-ți imaginezi un viitor în care lucrurile sunt perfecte, în care situația se va îmbunătăți radical. Pentru că să știi că doiul de cupe îmi vorbește și de o situație mult îmbunătățită, da? Rămâi pozitiv, iată, și îngerii îți transmit să rămâi pozitiv, pozitivă. Lasă ce s-a întâmplat în trecut, că nu e obligatoriu să se repete ce a fost în trecutul vostru. Lucrurile se pot schimba, să știți că situațiile pe care le trăim în relațiile noastre, mai ales acelea care ne fac să suferim, aduc și schimbarea. Și nu doar a noastră, și a celorlalți implicați. Lasă-ți fricile deoparte. E nevoie și poate e o provocare pentru tine să înveți să nu-ți mai fie frică. Pentru că de cele mai multe ori se întâmplă să manifestăm fix ceea ce ne e frică. Poate și în trecutul tău te-ai gândit la ce s-a întâmplat acolo și nu ți-a convenit și de-aia ai și trăit lucrurile alea. Așa că nu te mai gândi la ele. Știu că nu e simplu, dar se poate. Bun, mergem mai departe cu zodia Balanță, dragilor. Ia să vedem la Balanțe ce aduce ziua de miercuri. Ziua de miercuri aduce aici, văd că niște vești, poate de la distanță, prin intermediul internetului, primești un mesaj care te va ajuta să iei o decizie, să nu mai stai așa, când la Aca, când la Caiafa. Cred că tu nu prea știi, ești într-un dezechilibru în momentul ăsta sau ești nehotărâtă. Veștile astea să știi că te ajută să iei o decizie, să știi ce ai de făcut. Că de multe ori dezechilibrul îl putem tolera, dar nu pe o perioadă lungă de timp. Iată, vestea asta te va ajuta să pleci. Poate chiar alegi să pleci înspre ceva mult mai sigur, mai stabil pentru tine. Veștile astea te pot ajuta să te detașezi de trecutul tău. Cine știe, poate iei hotărârea, odată cu veștile astea, să pleci dintr-un loc, să te duci într-un alt loc.
de muncă, poate într-o relație, cine știe, ținând cont că este o etalare de zi, da? Poate fi o chestiune mult mai mică. Bă, uite, eu astăzi nu știu ce fac, dar mâine am de făcut ceva și nu prea știu ce hotărâre să iau. Poate am două alegeri de făcut. Aștept să văd ce mesaj îmi trimite Xulescu și în urma acelui mesaj voi lua decizia. Vedem aici, da, că ai putea să pleci undeva, poate după niște bani, poate vei primi niște bani odată cu această plecare. Vedem că mulți dintre voi ați cam stat mult timp și ați așteptat, ceea ce a cam agravat, să spunem, situația sau a fost cam toxică pentru voi așteptarea asta. Eu cred că în sfârșit vin veștile mult așteptate care vă ajută să ieșiți din starea asta de așteptare. Poate fi vorba, bineînțeles, de nu știu, niște frici pe care tu le-ai avut și le-ai scos la suprafață pe momentul așteptării. Poate ți-a fost frică chiar să iei o decizie și ai așteptat să primești vestea asta ca să poți lua o decizie. Vedem aici, cred că mulți dintre voi o să vă pară rău că ați așteptat în această zi. Ați așteptat după ceva, ați așteptat după un contract, ați așteptat după o relație, ați așteptat o persoană în viața voastră, da? Și eu cred că ce se întâmplă în această zi vă face să mergeți înainte și să nu mai stați să așteptați după nimeni să vă vedeți de viața voastră. Vor fi niște regrete aici în această zi, regrete care vă vor ajuta să luați o decizie, bineînțeles, în favoarea voastră. Sfatul pentru voi este să vă eliberați de tot ce a fost acolo în trecut, nu cărați resentimentele cu voi, că nu vă ajută în noua viață și iată, ești pregătită. Poate n-a fost momentul până acum și a trebuit să aștepți tocmai ca să conștientizezi niște lucruri. Dar acum ești pregătită să pleci mai departe cu viața ta. Dar atenție! Nu pleca cu resentimente și cu gândul că totul s-a întâmplat într-un mod negativ sau că ce urmează ar putea fi negativ. Focusează-te pe partea pozitivă. Ia vezi, băi, da, ok, îmi pare rău că am stat, că am așteptat, ca blegul, ca bleaga sau așa mai departe. Dar, de fapt, care e partea pozitivă din toată situația asta? Pentru că, sigur, ai avut ceva de învățat de acolo, au fost niște beneficii. Mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Scorpion. Ia să vedem la Scorpioni care este mesajul zilei de miercuri, 20 decembrie. Ce putem vedea? Voi aici văd că vă îngrijorați, vă îngrijorați, vă e teamă că se întâmplă ceva. Ia să vedem ce vă e teamă vouă că se întâmplă. Mai, la voi aici vă e teamă că ar putea să se întâmple ceva care vă face să stagnați, să vă opriți poate dintr-un proiect sau că lucrurile ar putea degenera astfel încât să vă oprească din, nu știu, o evoluție a voastră. E ca și când ți-e frică că se întâmplă ceva și nu mai poți să pleci la școală, nu mai poți să pleci la servici sau, nu știu eu, o altă situație. Dar am aici șaptele de bâte care mi arată că îți vei apăra convingerile, indiferent ce se întâmplă, indiferent de întorsătura pe care ar putea o lua viața ta, tu vei apăra ceea ce este al tău. Te văd luând o decizie în această zi. Îmi arată în același timp această carte și relații apropiate care pot veni cu susținere pentru tine în întâmplarea asta care ar putea aduce o suspendare a evoluției tale. Nu știu, e ca și când te îngrijorezi că se întâmplă ceva și pui pe pauză o relație, un job, o școală, o ceva. Cam asta văd eu aici. Numai că vei lupta ca lucrurile să nu se întâmple așa, vei lua o decizie și văd aici și susținerea din partea unei persoane foarte, foarte dragi, un suflet pereche din viața ta, care îți va da puterea să mergi mai departe, să-ți cauți răspunsurile și să faci strategie
nouă, poate pentru următoarea perioadă. E mai degrabă aici, dacă vrei, o materializare a unor frici ale tale. Deci vezi că de ce ți-e frică nu scapi. Ai putea să materializezi turnul ăsta, dar să știi că și dacă s-ar întâmpla așa, tu de fapt o să recalculezi, o să faci o strategie nouă și vei găsi puterea să ieși din ea. Așa că ia vezi, dacă te-ai identificat, ce ți-e frică ție în acest moment, ce ar putea să se întâmple, în ce să se facă pauza asta, da? Dacă ai identificat lucrul ăsta, încearcă pe cât posibil, bineînțeles, să schimbi gândul acela care te ține în frică. Ascultă-ți intuiția, pentru că intuiția niciodată nu te minte. Să știți că de multe ori fricile astea vin din minte, nu din intuiție și noi avem impresia că presimțim, dar nu există așa ceva. Frica aia pe care o resimțim și în corp nu e din cauza că presimțim, ci din cauza că mintea noastră croșetează niște scenarii care ne creează acele frici, dar nu e că simțim noi. Dați-vă voie să străluciți, să vă arătați puterea de a ieși dintr-o situație, aș spune eu, complicată și obține mai multe informații. Ia vezi că tu îți faci niște griji pentru că de fapt nu știi multe lucruri și mintea atunci când nu știe găsește ea și le croșetează astfel încât să îți creeze niște scenarii posibile. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Săgetător. Ia să vedem la Săgetători care ar fi mesajele zilei de miercuri. La voi aici ori aveți un agitator la muncă, pentru că vă văd muncind și cineva agită apele, poate chiar șeful vostru. Regele ăsta de spade, da, poate fi o autoritate, poate fi o persoană care, deși tu îți faci treaba, depui eforturi, bă, parcă n-ai cu cine, tot vine, vă agită, vorbește urât, țipă, urlă, ia uite, chiar ar putea provoca o situație un pic neplăcută, dar văd că tu ești foarte bine din ea. Cine știe, turnul ăsta poate vine cu o decizie așa pe nepusă masă, poate veni ca un impuls turnul ăsta din cauza că te poți certa, să spunem, cu cineva la muncă, cu cineva acasă, dar să știi că este o ceartă constructivă care va scoate la suprafață multe neclarități ce era nevoie să fie scoase. Ia uite, era multă confuzie aici din ce văd eu la voi și chiar stăteai în dubii, băi, eu mai stau, nu mai stau. Să știi că turnul ăsta te ajută să semnezi un contract mai șmecher decât ai avut până acum și cred că tu ai amânat momentul să vorbești, dar cred că te enervează atât de tare persoana asta că zice, păi eu m-am abținut să zic ca să nu fie acum înainte de sărbători, asta e că zic eu una bună acum și să vezi ce te liniștesc. Dar de fapt, chiar dacă pare ca o mamă să vezi mă dă afară acum sau, nu știu, iau eu decizia să plec, de fapt lucrurile vor lua o întorsătură atât de pozitivă, să zic, da, eu nici nu credeam că tu crezi asta și, nu știu, vei fi foarte mulțumit de rezultatul care poate apărea. Ba chiar Marele Preot aici îmi arată clar că îți deschide o cale, te ajută să-ți regăsești echilibrul, dar ție ți-e teamă de treaba asta. Ai un mare conflict interior acolo sau, nu știu, parcă ceva din tine vrea, ceva din tine nu mai vrea și asta te face așa să fii dezechilibrat. Eu cred că turnul ăsta scoate la suprafață exact ce e mai bun din tine, din celălalt, din relația voastră, astfel încât să vă reglați, ca să zic așa, conturile și să fie treaba bună de acum încolo între voi. Poate fi vorba de orice tipar de relație. Ei bine, dragilor, aici cred că se închid niște discuții cu turnul ăsta, se varsă tot, adică e ca și când poate ați ținut în voi multe lucruri nespuse.
Acum, cu turnul, da, se poate spune absolut tot ce s-a ținut închis, dar în felul acesta reușiți și să închideți un capitol, să închideți niște discuții și să nu mai reapară vreodată între tine și persoana respectivă. Este cu siguranță o situație care va îmbunătăți, dacă vrei, relația. Și atenție, pentru că eu cred că totul a degenerat pentru că tu nu ți-ai știut prioritățile și poate de multe ori ai depus tu mai multe eforturi ca să fie bine. Și dacă tu ai avut cu un rege de spade care își poartă interesul întotdeauna, probabil ai ajuns să suferi pentru că omul ăsta cam greu să aprecieze ceea ce faci tu pentru. Și normal că la un moment dat frustrările alea se adună. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Capricorn. Ia să vedem la Capricorn care este mesajul pentru ziua de miercuri. Vedem aici că pe voi vă nemulțumește o ceartă. Vă certați cu cineva sau poate o fi o persoană cu care nu prea o scos la capăt și treaba asta te nemulțumește. Dar găsești tu motive să fii încântat și să nu-ți strici perioada asta de sărbători. Iată niște vești, niște mesaje pe care poate tu le așteptai de mult. Așteptai poate o promovare, o evoluție, așteptai ca lucrurile să se schimbe în viața ta. Ei bine, și nu prea se întâmplă. Ceea ce te face, bineînțeles, un pic mai aspră, poate un pic mai impunătoare. Băi, stai un pic, așteptam și eu niște premii, așteptam și eu o promovare acum la sfârșit de an, dar nu se poate așa ceva. Și s-ar putea, iată, să te cerți cu cineva, ba chiar să se creeze o energie precum cea a turnului, sau cel puțin te aștepți să se întâmple o chestie de tăia. Ori te aștepți să te dea afară, ori te aștepți ca tu să iei o decizie radicală, să pleci, pentru că cearta asta s-ar putea să fie una urâtă. Dar te scoate în același timp din zona de confort și s-ar putea să fii foarte încântat, încântată de rezultatele obținute. E ca și când ai curajul pentru prima oară să-ți impui punctul de vedere, să spui și tu ce ai gândit, indiferent de riscuri. Chiar dacă nu se știe ce va fi, o să fii demis, demisă, nu contează, da? Dar una peste alta, să știi că văd aici o mulțumire de sine. Băi, măcar am zis tot ce am avut pe suflet. Măcar i-am arătat ăluia sau ăleia că lucrurile nu-s doar cum vrea, sau să nu creadă că dacă am acceptat niște lucruri și am făcut niște compromisuri, eu nu am văzut că s-a dus poate în punctul maxim cu cerințele alea sau că a exagerat, da? Văd aici și o capacitate de a privi înțelept situația asta și poate de aia și găsești motive de mulțumire. Dragilor, vedeți că aveți aici puterea de creație, aveți puterea să materializați ce vă doriți. E ca și când cărțile îmi spun că toată situația asta se poate întoarce în favoarea ta. E o oportunitate. Ia uitați aici ce spun și îngerii. Așa că dacă ai de gând o chestie din asta, să-ți spui adevărul, fie că e în relația de iubire, că e în relație la muncă, spune-ți adevărul tău, fără teamă, fără frică, scoate adevărul la lumină, da? Fă lumină acolo, că poate omul respectiv nici nu-și dă seama cât de mult te deranjează pe tine anumite lucruri. Și odată ce te eliberezi de acest lucru, chiar se poate schimba situația în favoarea ta. Ba chiar să o vezi ca pe o oportunitate. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Vărsător. Haideți să vedem la zodia Vărsător ce putem avea. Judecata și doiul de cupe. Aici poate fi vorba de o împăcare, dar o împăcare pe care tu nu prea o vezi chiar cu ochi buni. Aș spune că sunt multe aspecte pe care nu prea le vezi cu ochi buni în situația asta. Știi că vă certați într-una, știi că sunt opoziții, știi că ați creat bârfe, poate în jurul vostru. Acum este, nu știu, o situație care
cumva e dorită de tine, dar tu știi din trecutul și din experiențele trecutului cam tot ce s-a întâmplat acolo și lucrul ăsta te îngrijorează. E ca și când vine cineva și zice, băi, hai mă să o luăm de la capăt, dar a uitat cât de mult v-ați certat, cât de mult v-ați contrat, cât de rău ați făcut poate în jurul vostru și tu îți reamintești aceste lucruri și văd aici că cel puțin pe viitorul apropiat tu proiectezi niște scenarii tot la fel de negative cum au fost în trecutul tău. Da, te face fericit, fericită ideea de împăcare, văd aici, ideea de împăcare, de nou început, sigur, stabil, avem soarele și asul de monede, două cărți superbe. Dar ia uite ce ai aici lângă, suferință. Atenție că poate fi o zi dezamăgitoare, o zi în care te amăgești că lucrurile ar putea fi așa și tot tu vei avea de suferit. Este, nu știu, poate o zi în care tu speri la mai mult decât ar putea fi posibil. Și să vezi că ai de-a face tot cu o persoană care, nu știu, ar putea aduce un viitor la fel de dureros cum ai avut și trecutul cu el sau cu ea. Dragilor, ieșiți de acolo, din zona aia de visare. Nu știu de ce simt să spun că am de a face cu persoane care poate visează cu ochii deschiși. Odată ce un om îți arată prin acțiuni de ce este capabil, lasă ce spune, dar prin acțiuni îți arată niște comportamente neadecvate care te-au rănit. Oare de ce ar mai trebui să visezi, să spunem așa, lângă sau să visezi un viitor cu acele persoane? Bun, vedem aici că situația se va îmbunătăți, chiar dacă la momentul ăsta pare un pic dezamăgitoare, îngrijorătoare situația ta, se va îmbunătăți. Ai răbdare că tu momentan nu prea vezi clar lucrurile. Ia uite-te aici, ești legat la ochi. Așa că așteaptă un pic să se mai clarifice situația. Este aici un mesaj care ne spune să mergi, să obții ceea ce tu îți dorești. Dar e foarte important să înțelegi că e nevoie să ieși din tiparele vechi, de gândire, de acțiune, de abordare. Trebuie să abordezi situația asta într-un mod total diferit, ca să nu mai ajungi să suferi. Și dacă e vorba de posibilitatea unei împăcări, încearcă ca de data asta schimbarea să vină de la tine, să nu mai ajungi să suferi iar lângă omul respectiv. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Pești. Hai să vedem la Zodia Pești care ar fi mesajele pentru ziua de miercuri, 20 decembrie. Ei bine, șaptele ăsta de bâte aici ne indică poate o defensivă a ta, ți este frică de ceva. E ca și când parcă te opui unui capitol nou din viața ta. Pentru că văd aici că ceva se închide și împărăteasa materializează ceva nou în viața ta, aduce noutatea, poate, nu știu, o schimbare benefică pentru tine și tu te împotrivești. E ca și când zici, nu, eu sunt aici, pe poziții. Pajul de bâte este viitorul, este entuziasmul pentru viitor. Păi, ai doi pași, e ca și când vine lumea la tine și unul îți propune să faci ceva, unul îți propune să faci altceva și tu îi aștepți cu bâta. Nu știu, aici, iată, vrei tu să mai aștepți sau este o perioadă în care tu aștepți. Posibil pentru unii dintre voi să aveți de luat o hotărâre, să fie două situații la care voi trebuie să vă hotărâți și nu știți ce să hotărâți. Numai să știți că ziua de miercuri s-ar putea să vă surprindă cu ceva rapiditate în schimbare și vreți, nu vreți, ia uitați aici. Trebuie să puneți punct și să o luați de la capăt. E ca și când te-ai fi opus tu, frate, până acum schimbării, dar nu mai poți că vine peste tine. Este o zi în care ai mult mai multă claritate și știi ce ai de făcut. Chiar dacă tu te opui,
Ești în fața adevărului, e lumina atât de clară încât nu prea mai ai cum să spui tu că nu vrei, că nu e, că nu se face, că știu eu ce mai spui tu aici. Deci schimbarea este necesară, vrei, nu vrei. E o schimbare care aduce un mult mai mare potențial pentru tine. De ce te opui tu? Nu știu, poate din cauza zonei de confort, da? Aici poate fi vorba de o ofertă financiară, poate fi vorba de o ofertă de siguranță, de stabilitate pentru tine. Da. Ascultați-vă intuiția, ia vedeți voi ce vă zice intuiția, pentru că să știți că oricum o să fiți într-o situație în care nu veți putea să mai amânați foarte mult lucrurile. Ți se spune să spui da situației, să spui da schimbării. Cu cât ne opunem mai tare schimbării, cu atât mai greu ne este atunci când se produce această schimbare. Întreabă-te care sunt prioritățile tale și vei găsi răspunsurile mult mai ușor, mai simplu pentru tine. Așa că dacă vrei să-ți fie bine, ia întreabă-te, băi, ce e prioritar pentru mine? Ce e pe primul loc? Familia, serviciu, banii, prietenii și așa mai departe. Pe atunci voi merge în direcția respectivă. Că nu pot să stau așa, să aștept la nesfârșit și să las lucrurile la nesfârșit, așa, suspendate. Oricum, adevărul ăsta aici și soluțiile vor veni atât de clare pentru tine, încât n-ai cum să te mai opui acestui sfârșit. Este un sfârșit categoric în viața ta, un sfârșit care, bineînțeles, duce către noi începuturi. Închizi o ușă și deschizi o altă ușă. Dragilor, vă urez o zi minunată tuturor și sper că vă ajută mesajele pe care vi le transmit. Vă pup, pa, pa!